Salutări la toată lumea care va urmări acest videoclip. Eu sunt Adrian și ăsta e intro la videoclipul care urmează să vedeți acum. Ce veți vedea mai încolo este momentul în care Ketchup m-a enervat și restul ce urmează după aia. Enjoy! Adriane, mergi? Bă, Adriane, mergi? Nu. Mergi, bă, Adriane? Bă, Adriane, mergi? Adriane, mergi? Să-ți fac o dumă. Adriane, vreau. mergi? Nu. Bă, Adriane, mergi? Nu. Bă, Daniele, hai că Adrian ăsta mi-e prost. Hai să-ți fac ție dumă. Deja că Fortnite nici nu se poate scoate de pe mute, cred că. Mergi? Alerg. Hai, mă, mergi. Nu. Bă, Adriane, mergi? Bă, Adriane, vii? Nu. Bă, Adriane, mergi? Nu. Bă, mergi? Nu. Bă, vii? Nu. Mergi? Bă, Adriane, mergi? Bă, Adriane, mergi? Mergem să-mi place de 50 de metri ăsta. Bă, încă nu ți-am făcut duma. Bă, Adriane, Dar nu mergi? vreau, lasă-mă pace. Bă, Adriane, mergi? Merg, mama ta. Bă, Adriane, mergi? Mă, tu ce să mă enervezi sau tu-mi dau seama? Eu încerc să fac o dumă, dar tu ești prost și nu... Păi, dar nu vreau să faci tu dumă mie. Fă-l altul. Ok, atunci o să te enervezi până o să te fac. Bă, Adriane, mergi? Păi, mă enervezi. Bă, Adriane, mergi? Asta e bă cât am gândit eu. Bă, Adriane, mergi? Nu. Mergi? Bă, Adriane, mergi? Bă, Adriane, mergi? Bă, Adriane, mergi? Adriane, mergi? Adriane, vii? Adriane, nu-l sugi? Adriane, vii? Adriane, mergi? Adriane, mergi? Gata, scaut de prost. Ce vrem? Stai pe difăm. Ca suntem au pe tine. Adriane, mergi? Hai mai spune o dată că iese tot. Hai, mă, să-ți fac numai dumă și gata. Nu vreau. Dar ce ai, mă, parcă... Dacă nu vreau. Vorbesc cu copil, mă. Nu vreau. Zici că eu sunt copilul, nu tu. Bă, ți-ai zis o dată că nu vreau, ce tot insisti ta. Bă, dai. Ai orgoliu, nu. Adriane, mergi? E să mai zic o dată că după aia plec. Stop. Nu uita, pe 9 decembrie urmează să fac 3 ani de Trovo. Așa că stai geană când voi face clipul special de 3 ani de Trovo, care îl fac în fiecare an. Închis live-ul, Adrian, sau am eu dat bani? Nu știu, cred că da. Ce cred că da? Ce ai făcut sau ce a făcut? Adrian? Da. Voiam să-i fac o dumă și îl tot întrebam într-una, mergi? Și s-a supărat beat. Ia zi, cine mi mai dădu? Adriane, mersi mult de Space Fuel și hai. Păi... Dar l-ai supărat tare pe domnul Adrian. Dă-mi dracu, îi trece. Salut. Vai. Aoleu, Adriane, mersi mult de Space Fuel, dar nu mai cheltui elixirul ăla, dă-l dracu. Mai bine deja faci treasure box și îl câștig numai eu să mi-l dai să fac eu treasure box-uri sau să faci tu treasure box-uri. Nu mai donați elixir la mine, că degeaba donați. Aoleu, ce prostie, bă, acum ai zic să nu mai doneze și îl bânează, bă. Dacă asta nu e definiția la om prost, ziceți-mi. Aoleu, iar o donat ăsta. Aoleu. Mersi, Adriane, de Space Fuel, dar nu mai dona. Gata, ajunge. E destul. Tu ești ăsta... Aoleu, bă, Adriane, gata. Am înțeles, gata. Mi-a dat altceva, T-Shield, ce e ăsta? De 10 elixir. Stai, Aoleu. că i-am dat join, acum i-am dat join game pe tine. Bă, Adriane, gata, bă, gata. Nu mai cheltui elixirul, fă boxuri mai bine. Uite, chiar că bună idee. De 20 de elixir ăla și cât mai donat, îmi făceai un box aici. Mi-au dat și hype. Aoleu, bă, Adriane, bă, nu mai cheltui, ești prost. I-am vândut eu 1000 de elixir acum, nu știu cât un an, și acum și-l cheltui aici la mine. Fă-ți treasure box-ul la tine, fă treasure box la mine dacă tot n-ai ce faci. Uite, deja ai donat 40 de elixir sau 30 de elixir azi numai. Aoleu, bă, nu mai dona, te rog eu, bă, e prima oară că mă rog să nu mai doneze. Bă, țineți elixirul, boule, prost care ești prost. Bă, da 50 de data asta. Aoleu, mai da ceva. Asta e singurul. Bă, Adriane, dacă cum era zi, mă duceam și băteam tigaia. O să te bat mâine. Scusa,
Mai bine acum. Aoleu, bă, nu mai pot. Nu mai dona, bă, Adriane. Bă, aoleu, dona winner. Du-te, bă, dracu. Aoleu, bă. Adriane, mă doare capul, gata, ajunge, gata. Nu, n-am nevoie de elixir, înțelegi? Dar n-am ce face cu el. Ce se întâmplă când îl super pe Adrian? Îți donează elixir, a? Normal. Am făcut clip, sunt șeful la bani când dona. Adrian, e gata, bă, gata. Nu mai cheltui elixirul, fă. Deci, de aia o donat el, ca să fac un clip. Bravo, boss. De ce să fac box la tine, să vină unii pentru prima dată și după să doneze la alții elixirul meu? Așa am donat eu să fac clip.